Fă ție ce ai vrut să-mi faci mie. Și are și la altul 14. Nu? 30 de metri e tot. Păi ăla altul are 16, ăla lung. Ăla gros are 16. Și vârful are 14, 2 metri mai scurt. Hai. Ai grijă, da? Păi pe acolo. Hai. Ce-a avut voi cum? Ia la tine, ia! Bravo, ho! Nu cred că-l mai ia de acolo. Trebuia țapina. Oare le ia de acolo? S-a înfipt sub ăla, a? Alumanul l-a luat de acolo. Da? Păi, dă-i un șut să vedem, că ce ne costă. Dacă nu e drum. Dacă nu, e țapină. Hai. Ia acolo. Ce-a voi cu? Bravo, băiatul. Ești nebun, 30 de metri de lemn, dă-o în pula mea. Doamne, iar uite ce vorbesc. Pe unde ne lăsăm cu el? Dar cu asta așa sau pe aici? Păi după aici, na, că am închis aici. Ai închis, da? Acolo. Hai să mergem. Hai, Voicuțu, hai, tată, hai. A și deschis. Tu ai închis, el a deschis.